Buddha a spus că ignoranța este principala emoție tulburătoare. Din cauza acestei emoții se declanșează toate celelalte 84.000. Sunt 5 emoții de bază pe care este construit tot sistemul existențial ciclic. Din cauza opacității mentale, percepem realitatea din jurul nostru ca pe ceva inerent, adică lucrurile există într-un mod absolut. Chiar dacă mulți dintre noi înțeleg la nivel intelectual că sunt compuse, în subconștientul colectiv există această manieră absolută de a percepe realitatea. Totul începe de la identificarea proprie. Ne identificăm în mod eronat cu ceva, de sine stătător, o entitate eternă care sălășluiește în interiorul nostru. Credem că suntem ceva unitar, chiar dacă realitatea înconjurătoare, pe care o putem percepe prin cele 6 simțuri, contrazice această teorie. Orice fenomen am analiza, vom observa că este compus din mai multe părți, fără de care nu ar putea exista. De exemplu, când spunem om, noi în subconștient identificăm acest cuvânt ca pe un produs unitar, însă nu este așa. Om este un nume dat mai multor componente care, reunite prin anumite cauze și condiții, sunt legate între ele. Exemplu, corpul fizic este format din mai multe organe, care la rândul lor sunt formate din celule, etc. Noi numim acel produs om, care nu are o existență proprie. Om, de fapt, există doar ca definiție a acelor organe, celule, etc., care, legate între ele, formează corpul. La fel, dacă investigăm factorii psihici, vom observa că se experimentează senzații, să zicem, de căldură. Dar întrebarea este, cine experimentează căldură? Corpul? Așa pare la prima analiză. Însă dacă ne aflăm sub anestezie totală, oare mai simte corpul căldura? Dacă nu, înseamnă că nu doar corpul o simțea senzația. Din nou, observăm că există o combinație de mai mulți factori care produc senzația de căldură. Înseamnă că există un stimul pe care simțul tactil îl captează prin conștiința specifică, tactilă, care transmite mai departe informația conștiinței bază. Este ca un flux de informații, impresii karmice. Aceste informații se mișcă continuu, se transformă în funcție de fiecare experiență în parte. Conștiința preia informația de la conștiința senzorială tactilă, apoi intervine o altă componentă psihică și anume agregatul percepției sau al discriminării, cel care recunoaște stimulul, iar conștiința bază reacționează cum ar fi asta e căldură, știu. Apoi intervine a 5-a parte psihică, predispoziția, care face legătura cu celelalte 4 componente, adică transmite senzația de plăcere sau durere conștiinței în funcție de experiențele anterioare avute, de factorii mentali în experiențe anterioare. Conștiința o transmite corpului, așa se produce o senzație de plăcere sau durere. Dar cine o simte? După cum s-a explicat, e un produs compus. O simțim atât la nivel corporal cât și psihic. Dar există senzația unui observator, entitate, care s-ar afla la capătul acestui proces. Dacă încercăm să ne identificăm cu acel observator, vom observa că este doar o plăsmuire a minții. Cu cât ne apropiem mai mult de observator, vom observa că se îndepărtează. Nu reușim în niciun fel să-l identificăm. Asta pentru că este doar o creație mentală, tare eronată a experienței. Cum am spus și mai devreme, cuvântul om, unde este omul dacă luăm toate organele și celulele? Nu mai există, nu? Atunci, ce este omul? Doar o denumire imputată unor factori fizici și mentali. La fel este și conceptul de eu. Există doar ca o denumire dată celor 5 agregate fizico-psihice.